Bună ziua! Vă prezentăm aici o cabană Stila. Aici. Frumos tot, lăcuit, tot. Le-am tratat, parchet jos. Se prezintă Duty-terul la dormitoare. Da, desigur. Aici am montat parchetul jos tot. Am pus și masă. Mai avem geamurile, să montăm geamurile și ușa. Aici este scara care duce la etajul 2. Aici avem baia. Aici este baia. Tot parchet, tot. Frumos tot, făcut de mâna noastră. Acum ne urcăm sus la etaj. În dreapta avem un dormitor. În stânga încă un dormitor. Parchet jos tot. Lăcuit, aici avem o terasă cu mână curentă frumos. Aici va fi montată ușa. Aici totul este la gata. Toate instalațiile, toate firele, prizele, absolut tot. Aici va fi montată centrala, toate instalațiile, tot, panou electric, tot aici, centrală, boiler, absolut tot. Pe acoperiș avem tablă Linda de la Bilca de 0,5 grosime, mat, pilon de susținere. Daniele, să nu s-a de acolo, nu mai lăsam drumul. Da, a făcut benzină, trebuie. La mine, Și cam așa arată. hai, du-ți-i ăsta înapoi. Băi, dai-i jos.